seara. Mulțumesc mult, domnișoară. Sunteți foarte amabilă. Foarte amabilă. Dar tăcută. Bună seara, domnilor. Matei Stană. Stimate domn... E mai bine așa. După ce că am fost adus aproape ca un cerșetor, de fapt eu nici nu știu care este motivul invitației mele. Gabriel Damaschi. Matei. Gazda mea este capricioasă și temperamentală. Abia aștept să vă cer și luați-vă voi. Gazda mea? Nu. Gazda mea, Sofia. Gabriel a fost adus de Ioana și dacă este un creier în spatele acestor lucruri, trebuie să fie și Daniela pe undeva. Adică cunoașteți. Măcar nu sunt sigur în această probă de socializare. Niște nebune. Ce dracu mai fac? Dar nu, încă n-au terminat. Dar cine sunt? Cine sunt ele? Pe Ioana e iubita mea. Și mai e Sofia, nebuna elaltă. Și, mă rog, amândouă lucrează cu Daniela. Sunt tot timpul împreună. Înseamnă că atunci, așa ca victimă directă, cam știi cât durează tortura. Apar că nu mi-a zis nimic. Și cealaltă, tu ești iubitul ei, nu? Cum o cheamă? Doamne ferește. Dar prieten, doar prieten. Eu pe uite asta mă iuzi. Cum o cheamă? Sofie. Doamnelor! Vă putem ajuta cu ceva? O băuturică? Un ceas, poate? Un pic de rușine, nu? Nu? La propriu sau la figurat? De 2 ore o singură sticlă de șampanie. Una de whisky și... Ce era acolo pe farfuria aia, Gabi? Habar, da, dar era ok. Ia uite, în sfârșit o ființă vie. Acum una din două, ori ne dați afară sau ne aduceți ceva de mâncare. Uite o șampanie. Mersi. Îți place? Ce cam banală, dar... Te muți aici. Hai, mă, nu. O să mă forțez să mă țin de cuvânt, da? Ești nebun. Ești nebun frumos să fac. Hai!
Bă, dacă ai spus să stau cu minte, eu stau cu minte. Puțină atenție și le arătăm. Te rog, noi. Nu, dragul meu, dar tu chiar ai o problemă. Este ca în viață. Mai ușor. În 4 labe, capul plecat. Important e pentru cei care privesc să-ți menții atitudinea de mascul. L-ai văzut? Hai, gata cu lecția. Ai văzut cum se face? Hai, gata, e rândul tău. Acum, gata. Ia uite ce avem noi aici. 3 exponenți a 3 feluri de a fi. Unii și-au exploatat viața cum au vrut. Și cât au vrut. Alții se tem de formalitatea compromisului, regulile societății. Merg întotdeauna împotrivă, ca să nu fie nevoit să dea nimănui dreptate. Evident, excepția sunt ei înșiși. Ei au întotdeauna dreptate, sau n-au. Și la sfârșit, mai mult asta e o grupă foarte specială. Foarte specială. Unii care se iubesc atât de mult. Între ei. Pe ei înșiși. Încât nu riscă nimic. Hai, gata, hai sau riscă, ia, hai Sofie. Hai să vedem. Sofie sau nu Sofie? Sofie, va zi. Hai. Hai, Sofie, hai. Hai, fără nici, nu? Da. Moare. Ce? Pare rău, nu este întotdeauna așa cum vrei. Se poate muzică mai încet. Sau dacă vreți să o schimbați, schimbați-o. Da, schimbați-o. Niciodată nu mi-a trecut prin cap că exista în tine dorința de îmbrace în rochie de mireasă. Saturday Night Fever. Mereu am crezut că gluma aia de la care a pornit totul. Ce glumă? Era să vă povestesc eu într-o zi, o zi mi-ajunge. Gluma aia nu era atât de importantă și atât de puternică pentru tine. Îți mulțumesc pentru faptul că de a mă fi ales pe mine, de a te acompania în acest moment atât de intim și special pentru tine, pentru mine și pentru mine. Apreciez că trăiești viața așa cum vrei tu. Să iei această decizie și totuși să trăiești plină de satisfacții, fără a pierde centralismul și perspectivele. Să te hotărăști de adolescentă că nu vrei nici să te căsătorești,
și nici să ai copii. Denotă un spirit de o înțelepciune matură, aș putea spune. Wow, Led Zeppelin! Auzi, dacă ai fi atât de revoluționar și față de mult iubita ta soție, hai că nu te-am văzut niciodată acasă la tine să fii așa de feminist. Soția, vasele, copiii, curățenia, vasele, copiii. Așa că ia încetează tu cu teoriile astea. Femei, adunare la o cafea. Să bem ceva. Îmi bate de cât vrei, dar după petrecere, da? Da, da. Tu ai înțeles? Da, măi, da. Ai înțeles? Da, m-am înțeles. Ultima dată. Am înțeles. Am înțeles, Așa. da. Hai, că lasă-mă în pace. Au! Nu mă, lasă-o în pace. Lasă-o că se face ea mare într-o bună zi. Da, mă, lasă-mă și tu în pace. Vreau să iau niște aer. Dar nu mai face pe nebuna. Aproape 40. De să nu. Am studii în economie, în administrație, master în publicitate, ce dracu. Ce să mă fac la 50? Chiar. Nu, da. Petrecerea trebuie să meargă mai departe. La fel și viața mea. Nu vreau să-mi stric seara asta, da? Mă simt foarte bine. Sigur? Și vă iubesc pe amândouă. Și noi. Bună seara! Domnule Matei, vreau să-mi cer scuze pentru ce am făcut mai devreme. Sofie, hai să ne liniștim, să nu facem o scenă. Ne comportăm normal, nu? Da, asta vreau și eu. Da, să ne liniștim. Da. Gata, gata, gata. Gata. Lasă, lasă. Da? Ne potolim, da? Să le lăsăm puțin, că doamna avocat nu și e nervoasă. Tu acum taci, da? Gata, Sofica. Gata. E și ea emoționată, după cum se vede. O liniștește Daniela. Gata, da? Dă și mie ceva să beau. Gata? Gata. Singură. 55 de ani. N-are bărbat, n-are copil, n-are nimic. Câștigă cât toți acești 3 domni la un loc și e femeie. Te rog frumos. Ce te baci? Care-i problema ta? Nici petrecerea asta nu-i problema ta, nici nimic. Unde ți-e copilul? Ia-l pe ăsta și te duci acasă acum la copilul tău, da? Te rog eu frumos să taci. Cred că n-ar trebui să te joci de-a mireasa tu. Calmează-te că spui o prostie și după aia regreți. Nu. Unde plecați? Nu, stați un pic. Ce, vă e frică să ne vedeți pe noi, cum suntem noi, de fapt, gazdele voastre perfecte? Noi suntem alea care își caută succesul la job ca să păcălească singurătatea.
Suntem bune, frumoase, ne îmbrăcăm ca niște animale frumos împopoțonate și ne ducem pe la eventuri și tot felul de party-uri de astea de familie. Astea suntem noi. De ce ți-ai pus cârpa asta pe tine? Nu înțeleg. De ce ți-ai pus asta pe tine? Tu n-ai nevoie de așa ceva. Tu ai tot ce și poate dori o femeie. Am tot ce știi de nuntă! Asta e cel mai frumos lucru și cel mai simplu. Tu ești un idiot. Ești un idiot că o lași pe ea să-și cheltuiască banii pentru o rochie ca să arate a mireasă. Păi poate nu e mireasă dacă poartă o rochie de mireasă. Ești un idiot cretin, asta ești. Da, un idiot. Vai, dragă, dar ce-i cu atâta diplomație? Ia spune tu ce ai pe suflet. Hai și lasă-o pe Ioana în pace, că n-ai tu treabă cu ea. Ia, spune aici. Nu tu stai și ascultă. Hai, spune-i. Spune-i ce-ai pe suflet. Știi că te aștept de mult. Știi că aștept să-mi dai un semn, să faci ceva, să... Nu înțeleg de ce mă lași tot timpul singură, de ce nu faci nimic niciodată, de ce faci Gata. nimic? O iubesc foarte mult. Este o femeie minunată. Frumoasă. Ești inteligentă. Dacă aș putea, ai fi prima mea opțiune. Scuze-mă. Frate, mă lași. Am voie? Eu știu că ai fost întotdeauna lângă mine. O să mă obișnuiesc. Am nevoie de puțin timp. Dar să știi că oricum te iubesc. Îți place rochia? Ce e asta? Vrei să fii nevastă? Vrei să te căsătorești? Chiar vrei la biserică? Vreau să fiu nevastă. Sau să mă căsătoresc. De fapt, vreau să știu că dacă te căsătoreai, o făceai cu mine. Nu vreau să mă căsătoresc. Nu mă ascund în spatele unei hârtii. Avem un copil împreună. Sunt cu tine. Am grijă de casă. Sunt un amant genial. Și atunci ce pisici mai vrei, mă? Ce pisici mai vrei? Ai vrut o rochie de mireasă? Uite. Nu, asta e problema. Problema e că vreau să știu.
Aoleu! Lasă-mă în pace. Ce? Hai să mergem să oficializăm rochia. Acum că m-am trezit, de cât timp ne cunoaștem noi? De 3, de 5. De 35. De 35 de ani? De ani. Așa. Acum ca de la nebun la nebun. Care a fost rostul acestui experiment? Adică pentru ce a fost bun acest cobai de laborator? Nu, că eu te cunosc pe tine. La tine nimic nu este întâmplător. Auzi, și de unde răbdarea asta construită și studiată și pe Daniela pe care o știam eu? O zbura pe Sofia pe fereastră după primul cuvânt pe care îl scotea. Dragul meu, viața trebuie să înveți de toate. Plus că am un client de la o mare firmă, căreia trebuie să-i fac o propunere de campanie pentru rochii de mireasă. Da, Dumnezeu. Au scăzut vânzările, nimeni nu se mai căsătorește. Așa că trebuie inventat un sistem nou de folosire pentru rochii de mireasă, da? Așa îmi trebuie dacă mă înfetez cu toate nebunele. Bună dimineața! Mulțumesc. O să mă duc pe jos.